Alături de noi, onorați oaspeți, onorată asistență, vă mulțumesc foarte mult pentru faptul că ne sunteți astăzi alături și ne dăruiți timp din timpul dumneavoastră. Este absolut valoros pentru noi să știm că împreună putem celebra maratonul, rezultatele maratonului Păstrează Sănătatea, fă testul citologic. Astăzi să știți că avem un eveniment în format hibrid. Și de asemenea, astăzi vor fi alături de noi specialiști, experți în domeniu, dar și femei simple, multe dintre dumneavoastră sunteți aici, participante la maraton care în acest an au ales să-și păstreze sănătatea și să facă testul citologic. Astăzi avem un eveniment de celebrare, propriu-zis, un eveniment în care serbăm sănătatea întâi de toate, serbăm prevenția, pentru că este foarte important atunci când ne referim la modul în care avem grijă de sănătatea noastră, întâi de toate să punem accent pe prevenție, pe informare, pe comunicare, de la femeie la femeie, dacă este să vorbim despre societate și despre doamne propriu-zis. Ce ne-am dorit în acest an să obținem în cadrul activităților de informare, Păstrează Sănătatea, fă testul citologic, ne-am dorit întâi de toate să ajungem la fiecare femeie din Republica Moldova, din diaspora, să apeleze la timp la medicul de familie să efectueze în scop profilactic testul citologic, mai ales dacă are vârsta între 25 și 61 de ani. Totodată, femeile, este important să cunoască că acest test la medicul de familie este absolut gratuit și poate beneficia de el chiar dacă are poliță medicală sau nu. Și, cum îmi place mie să zic, este vorba despre test citologic egal cu drept la sănătate. Este dreptul nostru, al fiecărei femei, să beneficiem de sănătate și atunci testul citologic face parte din această categorie. În acest an, să știți că am avut un efort comun, da? Când este vorba despre activitățile de comunicare. Am lucrat alături de reprezentanții mass media, mulți dintre colegii mei sunt aici, asociațiile profesionale și sectorul privat, și ce ne-am dorit este să creștem nivelul de adresabilitate către lucrătorii medicali, către medicul de familie, către instituții, pentru că femeile să se asigure că sunt sănătoase. La final de aprilie am marcat și am lansat un maraton virtual alături de partenerii campaniei. Și să știți că astăzi vom celebra rezultatele acestui maraton. Multe activități au fost efectuate, rând pe rând o să aflați despre toate. Evenimentul a fost organizat sub egida Ministerului Sănătății al Republicii Moldova, cu susținerea Fondului ONU pentru Populație și Agenția de Cooperare Internațională pentru Dezvoltare a României, ROED, în cadrul parteneriatului de colaborare în domeniul prevenirii cancerului de col uterin în Republica Moldova. Vreau să vă anunț că astăzi vom fi împreună până la ora 16:00, iar acest eveniment, dacă ne urmăriți online, poate fi vizualizat pe platforma privesc.eu, pe pagina de Facebook a UNFPA Moldova și pe alte surse media. Totodată, platforma Zoom este platforma care ne asigură inclusiv această transmisiune live. De ce vă zic despre ele? Deoarece vă îndemn, în momentul în care vedeți online transmisiunea acestui eveniment, să faceți o distribuire cu un mesaj să ne urmărească, astfel încât împreună cât mai mulți oameni să afle despre noi. Ne-am întâlnit aici să celebrăm sănătatea, cum am zis, și să știți că în toată această perioadă, din aprilie și până astăzi, de implementare a proiectului, s-au atins rezultate remarcabile. Am lucrat și am realizat foarte multe activități despre care o să aflăm rând pe rând. Și în atingerea acestor rezultate, un rol esențial au avut autoritățile publice în domeniul de sănătate. Cu acest prilej, ținem neapărat să aducem sincere mulțumiri Ministerului Sănătății pentru tot suportul și pentru implicare. Astăzi, în persoana doamnei Tatiana Zatâc, care este șefa secției politici în domeniul asistenței medicale primare și comunitare, din cadrul Ministerului Sănătății. Doamna Tatiana, aveți cuvântul. Este conectat. Da, da, este bine. Este bine, doamna Tatiana. Da.
Aveți dreptate. El este conectat, Andrei. Ne cerem scuze. Și vin cu aprecieri pentru acest parteneriat frumos care a fost realizat în această perioadă, deoarece au fost eforturi conjugate din partea tuturor actorilor care sunt în domeniul de sănătate. Am în vedere asistența medicală primară, medicii de familie, asistenții medicali care efectuează nemijlocit testul citologic, un parteneriat frumos cu autoritățile publice locale, mass media, care au fost cea care a promovat, a comunicat și a vorbit despre importanța testării citologice și importanța vaccinării contra papilomei umane, plus parteneriatul care îl avem cu Fondul ONU pentru Populație, care a susținut acest proiect frumos, Agenția pentru Dezvoltare Internațională din România, pentru care le mulțumim frumos pentru suportul continuu și suportul acordat țării noastre, sistemului de sănătate, pentru sănătatea femeilor care sunt acasă în țară și care sunt în diasporă. Este foarte important și în continuare să avem aceeași abordare frumoasă pentru a chema femeile de a face testarea citologică, pentru a îndemna rudele, soțul, copiii, ca femeile să meargă la testare, deoarece avem posibilitatea de a face acest test gratuit, absolut gratuit pentru toate femeile, după cum a fost menționat, și este important ca toate femeile să înțeleagă că prin testare este posibil de a păstra sănătatea și de a păstra vieți. Așa este, așa este. Mulțumesc frumos, doamna Zatâc. Și o întrebare frecventă pe care o adresam femeilor atunci când mergeam în regiuni, pentru că am organizat în cadrul acestei campanii și 3 evenimente regionale, la sud, nord și centru, întrebam bărbații prezenți la evenimente, când ultima dată i-ați spus soției dumneavoastră să meargă la medic în scop profilactic? Vă dați seama ce răspunsuri erau, dar cel puțin este important ca persoana dragă să vină să te îndrume, să-ți spună, mergi și fă, nu este nimic complicat, îți ia doar câteva minute, să zic așa. Cu un cuvânt de salut, o invit, este în fața dumneavoastră, doamna Natalia Plugaru, este reprezentantă adjunctă Fondul ONU pentru Populație din Republica Moldova și primiți din partea noastră recunoștință pentru echipa și membrii echipei dumneavoastră. Funcționează? Așa, funcționează? O secundă. Vedeți. Perfect. Bună ziua tuturor, stimați prieteni, distinși parteneri, dragi colegi, femei, doamne, toți cei care sunt aici, cei care ne urmăriți. Ne face o deosebită plăcere să fim la acest eveniment în care, într-adevăr, am zis că o să celebrăm sănătatea, o să celebrăm viața, o să celebrăm investiția în prevenire. Noi, ca Fondul ONU pentru Populație, suntem o organizație care promovăm și pledăm pentru sănătatea și drepturile sexuale și reproductive. Și prevenirea cancerului de col uterin este unul din obiectivele noastre de bază. Deja de foarte mulți ani încercăm să investim în acest domeniu și cred că am reușit să dezvoltăm și un parteneriat foarte frumos și cu mulți parteneri și donatori, sub egida Ministerului Sănătății. Vreau să aduc un mare mulțumesc Agenției Elvețiene pentru Cooperare și Dezvoltare, Agenției de Dezvoltare și Guvernului României și ROAID, Guvernului Japoniei și mulți alți care pe parcursul acestor ani au investit în sănătatea femeii și au investit în prevenirea cancerului de col uterin. S-au făcut foarte multe pe parcursul acestor ani. Am reușit să investim în echipamente moderne, am reușit să
investim în capacitatea specialiștilor, să aducem cele mai bune practici de peste hotare, din Europa, să creiem unități sau instituții care să coordoneze întreg acest proces, să îmbunătățim procesul de colectare a datelor. Dar un lucru cel mai important care era de făcut era să informăm femeile despre existența acestui serviciu. Pentru că noi atunci când am făcut sondaje de opinii și am întrebat femeile de ce un cancer care poate fi prevenit atât de simplu printr-un test care se face odată la 3 ani, gratuit, de ce nu se face, de ce în continuare la noi în Republica Moldova trebuie să se decedeze mame, femei, surori, erau răspunsuri pentru că nu cunoșteau că e gratuit, nu știau unde să-l acceseze, nu știau ce este, lucruri esențiale care... Minime, da. Simple, care simple. Puteau fi comunicate atât de simplu prin campanii de informare care noi le facem. Și mă bucur foarte mult că am reușit să facem aceste campanii de comunicare, că facem acest maraton, că s-au alăturat peste 6.000 de femei la această comunitate, că au participat atât de multe și au mers și au făcut acest test gratuit ca să rămână sănătoase. Când am făcut un alt studiu deja după campaniile de comunicare, am văzut că numărul femeilor care cunosc deja despre acest test, care au mers să-și facă testul citologic, s-a dublat și asta ne bucură. Dar oricum rămâne încă mic față de alte țări europene. Ca să putem eradica cancerul de col uterin din Republica Moldova, trebuie să avem toate femeile de această vârstă eligibilă să meargă să-și facă acest test odată la 3 ani. Deci mă bucur că am ajuns astăzi la această etapă, dar fac și un apel în continuare către donatori, parteneri, companii private și toți cei care doresc să se alăture acestei cauze, mass media, prin campanii de informare, ca să continuăm să informăm femeile, ca să meargă, să facă acest test de prevenție. Pentru că el salvează vieți și atunci o să avem familii sănătoase, o comunitate sănătoasă. Deci fac apel către toți să mergeți astăzi și să întrebați sora, prietena, mama, verișoara, dacă și-a făcut testul și dacă nu, să meargă să-l facă. Mulțumesc mult! Mulțumesc foarte mult, mult, foarte mult și eu. Cu adevărat, atunci când am decis să mă implic în această campanie de comunicare, am zis că este posibil în țara noastră să devenim o țară liberă de cancer de col uterin. Există țări în lume, Marea Britanie, Australia, dar și alte țări în care, practic, cancer de col uterin nu se întâlnește. De ce? Deoarece se axează enorm de mult pe măsurile de prevenție și nu se ajunge să se dezvolte. România, să știți că susține puternic Republica Moldova și vedeți zi de zi practic la știri acest lucru în multe domenii și le suntem profund recunoscători țării vecine pentru tot efortul depus pentru ca cetățenii din Republica Moldova să le fie mai bine și să trăiască mai bine. Îl salutăm cu mare drag la evenimentul nostru de astăzi pe domnul Marius Ciprian Tot, ministru plenipotențiar din cadrul Ambasadei României în Republica Moldova. Vă ofer cuvântul, domnule ministru. Bună ziua! Bună ziua! Mulțumesc frumos! În primul rând, mulțumesc frumos pentru invitația de a participa la acest eveniment. Este o mare onoare și o mare plăcere pentru mine. Și pentru început, vă rog să îmi permite să transmit salutul excelenței sale, domnul Cristian Leon Țurcanu, ambasador României în Republica Moldova, precum și a tuturor colegilor mei din cadrul Ambasadei României. Într-adevăr, România a susținut, susține și va susține în continuare Republica Moldova pe o paletă întreagă de domenii și a dovedit de-a lungul anilor că este un partener și un prieten de nădejde pentru Republica Moldova, iar dacă vorbim de domeniul educației, precum și de domeniul sănătății, pentru că suntem prezenți la un eveniment care marchează o etapă foarte importantă în acest domeniu, România a acordat o prioritate atunci când a orientat sprijinul său
acelor domenii care vin în beneficiu direct al cetățenilor Republicii Moldova. Educația, sănătatea, considerăm că îi reprezintă o investiție în astfel de domenii, reprezintă o investiție cât de profitabilă se poate, atât pentru prezentul, dar și mai ales pentru viitorul unei țări. Revenind la subiectul întrunirii de astăzi, România a susținut, deci nu este primul exercițiu pe care România prin agenția RoAid, dar să știți că agenția RoAid este doar unul dintre instrumentele prin intermediul cărora România susține Republica Moldova. Deci nu este primul exercițiu în acest sens. Și atunci când s-a luat decizia de a participa și de a contribui financiar la implementarea acestui proiect, desigur că s-a ținut cont de importanța păstrării unei stări de sănătate cât mai bună în rândul populației, și aici vorbim de populația feminină, și de importanța prevenției, pentru că atunci când reușești să previi, rezolvi practic problema respectivă. Campania sau campaniile de informare, campaniile de conștientizare au un rol deosebit de important și așa cum au menționat și colegele mele de platou, este foarte, foarte important ca nu numai femeile, dar întreaga populație să fie bine informată cu privire la importanța testării și la astfel reușind să prevenim un flagel atât de neplăcut, mai mult decât neplăcut, care este cancerul de col uterin. Dacă nu mă înșel, are incidența cea mai mare în rândul deceselor în rândul femeilor. Eu personal îmi doresc ca acest maraton să nu fie un eveniment sau să nu fie o campanie unică, ea trebuie multiplicată și sper din tot sufletul că acest lucru va fi posibil inclusiv cu sprijinul financiar al României și pe viitor. Vă mulțumesc mult, vă doresc în continuare succes și să ne revedem la următoarea campanie de informare pe această temă. Mulțumesc! Mulțumim frumos! Mulțumim frumos, domnule ministru! România, prin intermediul RoAid, adică prin intermediul Agenției de Cooperare Internațională pentru Dezvoltare a României, țara vecină, susține sănătatea femeilor din Republica Moldova. Campania de comunicare din acest an, așa cum a zis și domnul ministru, a fost asigurat cu susținerea financiară a acestei organizații. Evenimentul nostru este în format hibrid și vreau să știu dacă este posibil să avem acum o transmisiune live din România, alături de noi, în format online. Este domnul Mihai Sandu, director general adjunct în cadrul Agenției de Cooperare Internațională pentru Dezvoltare a României. Câteva clipe. Câteva clipe, vă rog foarte mult. Ne auziți bine? Bună ziua! Ne auzi? Bună ziua! Eu vă aud foarte bine. Sper că și dumneavoastră. Ne bucurăm foarte mult și noi vă vedem și vă auzim bine. Vă vedeți bine. Vă mulțumim tare mult că ați acceptat astăzi să ne fiți alături online.
Mulțumesc la rândul meu și mulțumesc în numele Agenției Internaționale de Cooperare Internaționale de Dezvoltare a României pentru faptul că suntem alături de dumneavoastră astăzi și pentru tot efortul pe care l-ați depus. Din păcate, nu am putut fi prezenți fizic acolo. E o agendă destul de încărcată pe finalul de an pe zona activității oficiale pentru dezvoltare. Însă vreau să știți că am fost în toată această perioadă cât am putut deconectat la activitățile dumneavoastră și că atât această campanie, cât și toate celelalte activități prevăzute în cadrul proiectului s-au văzut foarte bine și de la București. Așa cum a subliniat și domnul ministru tot, Republica Moldova este principalul beneficiar de asistență oficială pentru dezvoltare al României și va continua să fie așa. Domeniul sănătății și acest proiect ce constă în prevenirea cancerului de col uterin este doar o mică parte din ceea ce încercăm să facem alături de partenerii noștri, însă ne bucurăm foarte mult să vedem aceste rezultate. Suntem convinși că rezultatele prezentate astăzi ale acestei campanii vor fi deosebit de relevante. Ca o impresie personală, dacă îmi permiteți, proiectul acesta este unul etalon din punctul meu de vedere, având în vedere modul în care s-a comunicat foarte bine, având în vedere toate activitățile desfășurate și îmi revine și mie misiunea de a mulțumi tuturor părților implicate, Ministerul Sănătății, UNFPA, partenerii media din acest proiect. Toate lucrurile au mers bine și sperăm să fie și rezultatele pe măsură. În ce privește activitatea ROAID, da, am mai spus-o și în intervențiile mele precedente de la conferințele din cadrul acestui proiect. Domeniul sănătății reprezintă unul dintre domeniile prioritare. Republica Moldova reprezintă principalul beneficiar de asistență oficială pentru dezvoltarea României, așa că suntem deschiși și pe viitor unor astfel de proiecte de colaborare cu UNFPA, cu instituțiile de sănătate din Republica Moldova. Atunci când va fi nevoie, noi suntem pregătiți să intervenim dacă va exista o decizie în acest sens. Nu o să vă mai rețin, încă o dată felicitări pentru tot efortul, mulțumesc pentru tot efortul. Sperăm ca rezultatele să fie unele pe măsură și să ducă cât mai aproape, să ne ducă pe toți cât mai aproape de îndeplinirea obiectivului care este combaterea și prevenirea cancerului de col uterin. Vă mulțumesc foarte mult! Mulțumesc! Mulțumim foarte mult, domnul Mihai Sandu, director general adjunct în cadrul Agenției de Cooperare Internațională pentru Dezvoltarea României. Domnule ministru, doamna Natalia, doamna Tatiana, vă invit să luați loc în sală, încet, încet. Aș vrea să vă explic de ce am decis să ne implicăm în această campanie. În anul 2019, eu am fost cea care, în urma unui test citologic, am depistat că nu sunt bine, deși mi se părea că sunt bine. Aș vrea încet, încet alături de mine să o invit pe doamna Tatiana Marian, vă invit să luați loc, doamna Uleana Tabuică, vă invit să luați loc. O să discutăm în cadrul sesiunii a doua despre rezultate, despre ceea ce ne-am dorit să obținem și ceea ce am reușit să obținem în același timp. Iată, ceea ce vedeți acum dumneavoastră pe micul ecran sunt imagini în cadrul activităților pe care le-am avut de-a lungul acestei perioade, da? Din aprilie până astăzi. De fapt, acest an a fost plin de provocări. Ceea ce avem în context regional nu este deloc ușor. În același timp ne gândeam dacă tot fierbe situația din țara vecină, oare cum oamenii vor primi această campanie, acest mesaj. Iată că ne bucurăm de rezultate bune, frumoase. Și ceea ce vedeți în aceste clipe pe ecran sunt imagini din cadrul evenimentelor regionale. Din regiune, da, și noi, oaspeții de la Chișinău, sperăm foarte mult că ne-a reușit acest lucru. Testul citologic este un test medical care salvează vieți. Vreau să țineți minte lucrul ăsta. De ce? Pentru că depistează ceva care încă
Nu putem spune că este cancer. Depistează stările de precancer atunci când boala este, dar nu dă simptome, și în același timp putem interveni la această etapă să nu se ajungă la cancer de col uterin. Aproape în fiecare zi o femeie este diagnosticată cu această maladie, iar la fiecare 2-3 zile o femeie pierde lupta cu viața. Păcat, mare păcat, pentru că aceste femei, așa cum a zis și doamna Plugaru, sunt mamele noastre, surorile noastre, sunt femei care ne colorează viața, sunt femei cu ajutorul sau sunt femei care ne ajută să trăim frumos și armonios în lumea asta. Și atunci când mama, sora, cumnata, prietena se îmbolnăvește, nu este lucru ușor absolut deloc. De ce m-am implicat? V-am explicat, am reușit, am depășit situația și am zis că este absolut nevoie, alături de mulți experți din țara noastră, să ajungem către femei. Și prima care m-a susținut în acest îndemn este doamna Tatiana Marian, este sora mea, de altfel, mama noastră este în sală. Și suntem 4 femei, 4 surori, 5 copii, dintre care 4 fete la mama, și atunci când am ales să mă implic, am discutat cu ea și am zis, Tatiana, noi suntem gata să mergem. Da. Într-adevăr, Maria, ai pus o întrebare, nu se aude. Da, dă-mi voie. Este deja? Apasă, ține apăsat. Așa. Mm-hmm. Este. Așa, cred că este deja. Da, se aude, da, bine. Da. Într-adevăr, Maria, a fost o întrebare foarte provocatoare pentru noi, pentru că faptul, acele emoții, acele trăiri pe care le-ai avut tu, noi le-am simțit destul de profund și ne-am bucurat că putem să te ajutăm. Și în felul dat a fost o provocare pentru noi ca echipă să ne aliniem și la prioritățile partenerilor acestui proiect major, aceste asistențe pentru Republica Moldova din partea României, și ne-am regăsit cu eforturile noastre și ne-am putut alinia la aceste priorități cu resursele noastre, cu întreaga echipă, și rolul nostru a fost anume de a aduce acel mesaj, dar cel mai important este anume de a sensibiliza femeile, fetele și femeile, dar și partea masculină care sunt alături de aceste femei, să le ajute, să le susțină și ele să prindă curaj de a face, de a se adresa medicilor, da? Pentru a-și verifica sănătatea, pentru că, așa cum ați menționat anterior, cancerul de col uterin este al treilea tip de cancer din Republica Moldova, care femeile decedează din cauza aceasta, și este o bucurie pentru că medicii pot ajuta fetele și femeile să prevină acest tip de cancer de col uterin și sunt toate resursele disponibile. De ce? Pentru noi un alt obiectiv a fost anume creșterea accesibilității, creșterea informării în rândul femeilor de a se adresa și de a găsi această accesibilitate, această lejeritate de a-și verifica sănătatea la acest aspect. Desigur că au fost o serie de acțiuni care au demarat, care au fost desfășurate cu succes și ne bucurăm foarte mult că am găsit receptivitatea și partenerilor locali din regiunea Nord, Centru și Sud, unde am desfășurat aceste acțiuni de informare, 3 campanii locale, unde peste 300 de femei au avut posibilitatea să discute și cu echipa unității și a Centrului de Colposcopie și a specialiștilor în domeniu, a medicilor, a asistenților medicali prezenți la aceste evenimente, ca să primească toată informația necesară. La fel, foarte pozitiv au fost sesiunile online de informare, unde peste 120.000 de fete și femei din rețelele din social media, da, care s-au conectat și au putut primi la fel aceste mesaje și au participat pentru a primi răspuns.
În ultimul rând, a fost și un training pentru jurnaliștii specializați în domeniul sănătății, în domeniul social, care au avut capacitatea să înțeleagă în profunzime, deci tipologia acestei provocări pentru fetele și femeile din Republica Moldova și, desigur, să aducă acest mesaj, această informație detaliată în rândul și zonelor rurale, da, prin diverse resurse de mass media și sunt foarte încântată de reușita acestor acțiuni, deoarece avem și o adresabilitate mai mare în rândul femeilor, avem și o adresabilitate din partea partenerilor locali, a autorităților publice locale din anumite raioane care au solicitat în mod repetat să continuăm și în alte regiuni cu aceste acțiuni și ne bucurăm că a fost un apel destul de pozitiv și este îmbucurător că avem susținerea partenerilor pentru a desfășura aceste acțiuni. Dar cu siguranță alte detalii o să mai discutăm pe parcurs. Sigur că da. În general, nu știu, un moment, haideți să o luăm pe rând. La început, în primăvară, ne-am gândit noi cu Tatiana că dacă în momentul în care în următoarele 6 luni, între 300 și 500 de femei se vor adresa și ne vor întreba unde merg să fac testul citologic, înseamnă că această campanie a fost cu succes. Am reușit acest lucru, am atins acest rezultat. Să știți că nu puține au fost cazurile în care Maria, te rog, iată rezultatul meu, ce fac mai departe? Și atunci ghidat către medicul de familie, către medicul ginecolog din regiune, dacă a fost necesar. Ulterior, au fost situații în care, în urma testului citologic efectuat, femeile au depistat și leziuni de precancer. Doamna Uliana este aici alături de noi, este șefa Centrului Național de Referință în Colposcopie, care nu o să mă lase să mint. Au venit femeile cu leziuni de precancer și a fost nevoie să se intervină cu tratament etapă cu etapă să se reușească. La atelierul de jurnaliști despre care a menționat Tatiana ne-am străduit maxim posibil să simplificăm lucrurile pentru ca jurnaliștii, din care fac parte și eu de altfel, să ducă mesajele corect către oameni, că este un test citologic care se efectuează, este un test medical care se efectuează în scop profilactic odată la 3 ani, dacă se depistează anumite probleme sau modificări patologice, care este direcția ce ar trebui să se facă, femeile între 25 și 61 de ani ar trebui să efectueze în mod obligatoriu, gratuit, la medicul de familie testul citologic, indiferent dacă sunt asigurate medical sau nu. Sunt câteva elemente extrem de esențiale care ar trebui să fie ținute minte. Totodată la Jurnal TV am avut interviuri, am avut invitații în platou, m-am străduit să fiu o platformă, dacă pot spune astfel, ne-am străduit să fim o platformă între societate și femei de o parte și lucrătorii medicali și sistemul medical de cealaltă parte și totodată ne-am străduit să oferim un credit de încredere, dacă pot să zic eu astfel, ca femeile să aibă încredere în medicul lor de familie sau în specialiștii din sistemul de sănătate, să aibă încredere, să acorde întrebări, să afle răspunsuri, să facă din medic un partener de încredere al sănătăților. Pentru că în țara noastră, în Republica Moldova, încă este de lucru la acest capitol. Multe femei ne scriau și îmi spuneau, Maria, dar eu nu am medicul meu, ce fac? Și atunci, rând pe rând, îndrumat. Și spus și explicat și mă bucur foarte mult atunci când îmi scriau femeile și îmi spuneau, ura, testul meu este bun, zic, lasă-mă să văd ce este acolo, dacă vedeam 4 litere, N, I, L, M, gata, zic, ok, peste 3 ani este următoarea etapă la care trebuie să mergi. În momentul în care existau anumite semne de îngrijorare, niciodată nu spuneam unei femei că vezi că nu este bine, dar zic, hai să mergem la etapa următoare, deocamdată este de vreme de pronunțat. Și atunci transferam, dacă pot să zic eu, ghidam aceste femei către unitatea de coordonare a implementării screeningului de colouterin, către centrul de colposcopie, către alți medici, ginecologi, obstetricieni din regiune care cunosc despre screeningul cervical propriu-zis. Doamna Uliana, vă ofer cuvântul. Bună ziua tuturor! Nu știu dacă am ce adăuga aici, nu știu ce ai avut în vedere, spun că am cuvântul, fiindcă cuvinte avem foarte multe și dacă să vorbim nemijlocit despre maraton, despre aceste acțiuni la care am fost și participanți, dar și martori pe parcursul ultimelor luni, vreau să spun că este într-adevăr o
încercare foarte reușită și sper să aibă continuare de a face legătura între noi, lucrătorii medicali, sistemul medical și femei, deoarece noi atunci când ieșim la emisiuni sau chiar când stăm față în față cu femeile, câteodată suntem văzuți ca... noi ne străduim să distrugem bariere, dar oricum există frică, câteodată o tensiune. Frică, exact. Și atunci când vin alte voci, alte fețe, alte cuvinte, mai aproape pe înțelesul lor, desigur, ele răspund și reacționează mai deschis și sunt pregătite să ne audă. Deci, dacă să vorbim despre adresabilitate la serviciul de colposcopie, sigur că este... poate precoce să vorbim în cifre absolute, în același timp am observat pe de o parte mărirea fluxului de pacienți care vin la noi cu întrebări și pe de altă parte o deschidere un fundal pregătit de informații pe care ele esențiale, pe care ele o au și atunci nouă ne este mai simplu să le răspundem la cele întrebări care mai rămân a fi deschise. Deci, vă mulțumim foarte mult pentru această inițiativă și pentru aceste activități, fiindcă, într-adevăr, femeile din Republica Moldova au nevoie de informații de la egal la egal și atunci sperăm ele să audă și să răspundă la chemările medicilor sau a sistemului medical de a participa în screening-ul cervical. Între timp, vi s-a întâmplat să aveți vreo întrebare din partea vreunei femei, nu știu, care să vă pară fie ciudată, fie neobișnuită, fie ceva așa care să vă... Noi probabil ne-am obișnuit deja cu tot felul de întrebări și neobișnuit nu este nimic, deoarece dacă este întrebare, deci ea nu este neobișnuită. În același timp, asistăm la o calmare, sper eu, a femeilor în cazul dacă le vine un rezultat nu chiar bun, deci nu acele 4 litere magice. În același timp, ele sunt, mai multe femei vin deja cu încredere în ceea că noi știm ce trebuie de făcut în continuare, ele știu unde trebuie să se adreseze și sperăm ca tot sistemul medical să facă față și să fie capabil să răspundă la aceste așteptări. La întrebări neobișnuite, ele sunt toate neobișnuite, de fapt. Obișnuite pentru cine și pentru ce? Da. Eu avusesem un... apropo, Androchia, doamna Nicov este aici alături de noi. Androchia, la eveniment, atunci când a mers în luna august, avusesem, sau o parte din program era despre vaccinarea contra HPV. Este vaccinul care protejează de virusul HPV, cel care determină apariția cancerului de col uterin. Și era domnul Veceslav Guțu din cadrul Agenției Naționale de Sănătate Publică alături de noi la acest eveniment și o doamnă avusese, cred că, minim vreo 5-6 întrebări despre vaccinare, mituri, stereotipuri, adică lucruri pe care le-am mai auzit din societate și, evident, având în față specialiști, a venit să le adreseze. Și noi, alături de doamna Eugenia Berzan, alături de domnul Veceslav Guțu, alături de doamna Diana Văluță, am tot explicat și am explicat și le-am spus astfel, uitați-vă, noi nu suntem în fața dumneavoastră să vă convingem. Noi venim cu informații bazate pe dovezi științifice. Deja fiecare cum răspunde la această informație. Noi dăm maxim posibil fiind în față. Și s-au calmat lucrurile și când la plecare de la eveniment eram împreună, doamna aceea se apropie de mine, avea în jur de 40-45 de ani și mă întreabă, așa, în secret, dar este posibil la vârsta mea să mă vaccinez contra HPV? Zic, Doamne, am râs. De ce? Pentru că până la final, din păcate, în societatea noastră încă persistă multe mituri, multe stereotipuri și din acest motiv scade din credibilitatea și încrederea oamenilor, femeilor către sistemul medical propriu-zis. Tatiana, impresii, păreri despre campanie, spune-mi, nu știu, elemente care ți-au rămas în minte în aceste 6 luni în care am tot vorbit femeilor despre testul citologic și necesitatea efectuării lui în scop profilactic. Maria, mulțumesc de întrebare. Dacă pe parcurs, într-adevăr, inițial mi s-a părut o provocare destul de considerabilă, anume prin accesul la aceste femei, dar pe parcurs, prin acțiunile de informare pe care le-am desfășurat, deci femeile singure ne găseau, se adreseau la medici, adreseau întrebările, până și rezultatele testelor le puteam primi în privat cu bucuria de a-și împărtăși acele rezultate pozitive asupra stării sănătății. Și ne bucură foarte mult că anume femeile
și fetele conștientizează dreptul la sănătate pe care îl au și instituțiile unde se pot adresa, medicii la care pot apela și au căpătat acea încredere și vedem și curajul, mai puțină frică de a se adresa și asta ne bucură foarte mult, pentru că când femeile sunt curajoase și societatea este mai sănătoasă și asta ne bucură că noi putem să facem parte, să contribuim și să molipsim celelalte fete, femei, chiar și bărbații acestora, de a îndemna pe surori, mame, bunici, de a-și căuta de sănătate, pentru că asta este cel mai important. Și mai ales că avem soluția deja, avem ajutorul concret de a eradica această problemă, acest cancer de coluterin. Alte impresie din partea fetelor și a femeilor este că acest test citologic se regăsesc și în etapa de planificare a familiei și în etapa de nașterea unui bebeluș. Și este o bucurie pentru că nașterea și natalitatea este un alt factor în societatea noastră care ținem cont și putem să ne aliniem cu această campanie de informare. Ne bucurăm de rezultate pozitive, dar vreau să vă zic că avem și unele rezultate, provocări sau mai bine zis aspecte unde putem să depunem și mai multe eforturi și mai multe resurse. Da? Avem regiunile sau satele unde este mai puțin acces la medicii de specialitate, unde femeile necesită resurse pentru transport, pentru deplasare. De aceea este bine să multiplicăm aceste mesaje în mass media, inclusiv în toate resursele, nu doar social media, TV, dar și aspectele locale. Este important, iarăși, dar ține vorba despre sistemul medical, despre serviciile care sunt dezvoltate permanent. Se lucrează la acest aspect și sunt sigură că această direcție, acest vector de dezvoltare va oferi sau va deschide această posibilitate și pentru fetele și femeile din mediul rural, satele unde este o anumită rezervă sau din acest aspect. Un alt lucru pe care aș vrea să-l adaug eu neapărat referitor la faptul atunci când o femeie, de exemplu, îmi scria speriată referitor la calmitate, doamna Uleana, am să vă completez, o altă femeie când ne scria, Maria, eu ce fac, uite pe rezultatul meu, zic, calm, eu am trecut, eu sunt aici, am un bebeluș după asta, adică depistarea și tot timpul îndrumam să vadă pozitiv lucrul ăsta. Atunci când se depistează o leziune de precancer, da, pe de o parte ne speriem, ne gândim de ce eu, de ce, Doamne, mie mi se întâmplă, și ai senzația că îți cade cerul peste cap, pe de o parte, vorbesc aici despre starea emoțională a unei femei, pe de o parte. De cealaltă parte, eu tot timpul le spuneam astfel, bucură-te că ai depistat la această etapă, fii fericită, ai răbdare cu specialiștii potriviți, etapă cu etapă, se reușește și în scurt timp o să depășești și o să uiți că există această problemă de sănătate. Și întotdeauna mă străduiam cât mai pozitiv sau să încurajez și astăzi fac la fel, chiar de dimineață am răspuns unui mesaj de acest fel. Nu știu de ce, printr-un reportaj pe care îl avusesem în 2020-2021, atunci când am venit și am declarat public că uite, mi s-a întâmplat, da, dar astăzi sunt aici, sunt în fața voastră, sunt sănătoasă. Ulterior primeam așa un val de mesaje despre ce fac, cum fac și mă bucur că am reușit și mai mult în acest an să ajungem către femei, să le explicăm ce este, să le spunem că nu este nimic complicat, doar ai încredere în medicul tău de familie, asistenta medicală din regiune, din localitate, medicul ginecolog, dacă l-ai, mergi la el, spune-i, discută. Pentru că pe de o parte avem în societatea noastră, așa, subiectiv vorbind, pe de o parte avem o insuficiență a adresabilității femeilor la medic, de cealaltă parte avem femei care, de frică să nu aibă ceva, repetă testul citologic an de an sau insistă să-l facă la fiecare jumătate de an, doamna Tabuică o să confirme acest lucru, și atunci alături de doctor le zicem, nu este nevoie, ai răbdare, nu este nevoie la nivel de coluterin de verificat la fiecare 6 luni sau de verificat în fiecare an, dacă este bine, că e
există și alte probleme la nivel de sistem reproductiv, este altceva, dar pentru testul citologic, odată ce el este bun, nu este nevoie să repeți și să tot repeți. Apropo, domnul Cazacu, Eugen Cazacu, este medic citolog, da? Stați liniștit. Cu el am avut o provocare în care le-am explicat femeilor de la Cahul, da, domnule Cazacu? Le-am explicat ce înseamnă prelevare de test citologic, de ce este important să fie prelevat corect testul citologic, de ce este important ca la MELA să ajungă bine mersi la laborator ca medicul citolog atunci când primește la MELA cu materialul prelevat, să poată să vadă exact ce este acolo. Pentru că de multe ori se spune, am făcut testul citologic, este insuficient, trebuie să fie prelevat corect, trebuie să fie păstrat corect până ajunge la microscop și trebuie la microscop să fie văzut de un profesionist care pricepe în interpretarea acestor rezultate și ulterior femeia să aibă parte de rezultatul care este a dumneai ei de altfel și nu este un test fals pozitiv. În scurt timp, astăzi să știți că am invitat alături de noi și femei care au făcut testul citologic, care au participat la acest maraton. Ziceam că în acest an am avut evenimente live cu doamna Tabuică și nu doar, comunitatea de femei, sănătatea mea de la femeie la femeie, 6400 de femei, astăzi numără, sperăm foarte mult să continuăm activitatea în cadrul acestei comunități ca să îndrumăm femeile corect să facă atelierul de jurnaliști, evenimentele regionale, interviurile live, interviurile la televizor, nu știu, dacă mai sunt idei din partea voastră, a colegilor jurnaliști, inclusiv despre ce se mai poate face astfel încât fiecare femeie din Republica Moldova să facă testul citologic, să știți că suntem deschiși pentru propuneri, pentru idei, că am avut, nu știu, un efort conjugat cu adevărat și colegii mei, inclusiv de la alte posturi de televiziune, iată, sunt aici în fața mea, acum am să vă dau cuvântul, mi-au scris, le-am rugat să se implice, chiar le-am rugat personal, vă rog, este nevoie de efort conjugat, este nevoie ca mesajul să nu vină doar din partea medicilor, pentru că de multe ori femeile pun la îndoială, medicul cine știe ce scop urmărește, așa că uneori există, dar atunci când vine de la noi, de la femei simple, atunci când vine de la lideri de opinie, atunci când acest mesaj vine de la mai mulți actori și lideri de opinie dintr-o societate, se ating scopuri frumoase. Există o regulă în marketing pe care eu m-am străduit să o aplic în această campanie de comunicare de aceste 6 luni. O femeie ca să atragă atenția asupra unui fenomen, trebuie să audă din minim 3 surse. Da? Din minim 3 surse ca să se implanteze acea semincioară în creier. Și atunci am zis 3 surse. Medicii de o parte, noi mass media de cealaltă parte, liderii de opinie din comunitate, aducem doctorii cât mai aproape de femei, ca împreună să mișcăm această roată. Doamna Tabuică? Eu stăteam și mă gândeam la ceea ce spuneai tu, care ar mai fi modalitățile, poate, de a aduce serviciul la femei și, desigur, noi ca reprezentanții sistemului medical întotdeauna ne gândim unde mai este loc pentru mai bine. Întotdeauna este loc pentru mai bine, desigur. Și unde aș găsi eu acum ca una din idei pe care noi am preluat-o de la colegii noștri de la Iași, de la Cluj, ceea ce am văzut noi unde screening-ul cervical ia amploare și merge pe calea cea frumoasă, atunci probabil una din soluții, în special pentru femeile la care pentru care este mai dificil, poate, să ajungă la medic sau ele cumva găsesc anumite scuze pentru această vizită și atunci poate una din soluții ar fi să meargă medicii la ele sau sistemul medical să vină și mai aproape, nu doar prin prezența medicului de familie sau asistentul medicului de familie nemijlocit în localitate, dar prin niște campanii de prelevarea pap-testului la locul de trai, dacă am putea spune așa. Deci, ce am văzut noi la colegii noștri din România, sunt microbuse, probabil, nici nu știu cum să le spun, sau unități de transport mobile. De screening, da, unde este setat totul pentru a preleva pap-testul și se duc echipe de lucrători medicali în localitate și femeile fiind informate din timp, cu ajutorul autorităților publice locale,
beneficiau de această prelevare a PAP-testului. Deci căutăm și noi soluții de fiecare dată, ne gândim cum se poate de ajuns la fiecare femeie din Republica Moldova. Mulțumesc foarte mult. Eu încet, încet. Tatiana, doar dacă ai vrut ceva să adaugi. Ca mesaj de final. Da, ca mesaj de final, dar nu într-un totul de final, pentru că eu mă regăsesc în această campanie și aș vrea să mă implic mai mult în rândul fetelor și femeilor pe care le cunosc personal, și pentru că rețeaua noastră de femei este una foarte mare și suntem solidare și ne dorim să avem femeile noastre sănătoase, pentru că dacă o femeie, o mamă este sănătoasă, atunci întreaga societate contribuie la aceasta și este o societate sănătoasă. Îmi doresc foarte mult ca eforturile care au fost depuse de toți partenerii generali, cei locali, fiecare femeie care a fost implicată, să continue cu aceste eforturi, inclusiv pentru următoarea perioadă. Îmi doresc foarte mult ca ceea ce noi am depus să ia amploare mai mare și să ne găsim aliații în cei care ne sunt alături și în alți parteneri pentru a asigura această provocare de a crește accesibilitatea la aceste servicii de prevenție a cancerului de col uterin, pentru că avem un scop comun împreună. Deci mulțumesc și exprim gratitudine tuturor partenerilor pentru această oportunitate pentru Republica Moldova, pentru identificarea acestor resurse de care într-adevăr avem nevoie și deschiderea femeilor de a se adresa la medicii specialiști, la sistemul medical din Republica Moldova, de a-și lua acest drept la sănătate. Mulțumim foarte mult! Și eu vă mulțumesc foarte mult! În general, din partea mea, a Tatianei, ducem sincere mulțumiri unității de coordonare a implementării screeningului de col uterin în prezența doamnei Diana Văluță. În scurt timp o să avem aici în fața dumneavoastră. Sincere mulțumiri dumneavoastră și Centrului Național de Referință în Colposcopie, în prezența doamnei Uleana Tabuică, Centrului de Excelență în Medicină și Farmacie Raisa Pacalo, în frunte cu doamna Mariana Negrean, cu doamna Tatiana Sulima. Ele sunt formatoare naționale în screening cervical și atunci deține informații prețioase pentru mine personal și pentru femeile din Republica Moldova. Totodată, în cadrul campaniei noastre de comunicare, am implicat activ și Agenția Națională de Sănătate Publică în persoana doamnei Laura Țurcan, a domnului Veceslav Guțu. Puteți încet să treceți în sală. Da. Și alături, sincere mulțumiri, totodată aducem și echipei UNFPA Moldova. A fost o muncă enormă împreună, un efort conjugat. Doamnei Violeta Prepeliță, doamnei Irina Lipcanu, doamnei Eugenia Berzan, aduc sincere mulțumiri și recunoștință pentru toată susținerea de care am avut parte. Acum aș vrea rând pe rând să cunoaștem unele dintre femeile care au participat la maraton. Am zis că ele sunt partea principală a tuturor acestor activități. Beneficiarele sunt femeile și atunci fără ele nicicum. O parte din ele au reușit să vină astăzi aici, o altă parte n-au reușit și atunci am mers eu cu camera de luat filmări și microfonul la ele. O vedeți în această imagine pe Nicoleta Adam, este colegul cu mine la Jurnal TV. Nicoleta, când a auzit de mesajul meu, a zis, bine, merg și eu la medic să întreb despre testul citologic. Urmărim acest video, după care, Elena, te invit alături de noi. Am făcut asta pentru că din tot ceea ce citesc văd că rata femeilor cu cancer pe col uterin crește, iar eu vreau să mă asigur că sănătatea mea e bună, e o prioritate pentru mine, de asta fac și testul. Rezultatul testului este unul bun, m-a lăudat, m-a felicitat și m-a îndemnat să vin în continuare regulat la medic. Am atins vârsta și am spus că merg și nu am mers, deci a fost primul impuls pentru mine. Al doilea a fost un podcast ascultat de mine, deci unde la fel test citologic, test, am spus că merg, nu am fost. Și abia când Maria a declanșat campania despre PAP testul, atunci a spus că e a treia oară când mă ating de domeniu, respectiv trebuie să merg să fac PAP testul. Așa, cum a fost rezultatul? Rezultatul a fost așteptarea cu foarte mari emoții, deși nu aveam dubii să fie altfel, dar rezultatul pentru mine a fost unul bun, unul bun, îmbucurător, ceea ce doresc și tuturor femeilor să fie la fel.
Vreau să îndemn toate femeile să meargă la medic pentru a face testul citologic. Este foarte important pentru sănătatea lor. Dacă nu o să aibă ele grijă de sănătatea sa, nimeni altcineva nu o să facă în locul lor. Este pentru a preveni o fază mult mai gravă, pentru a monitoriza sănătatea și pentru binele întregii familii. Eu cred că nu trebuie să așteptăm, nu știu, careva semne, dureri, ceva că nu ne simțim bine. E important să ne verificăm fără a avea niciun simptom ca să prevenim unele probleme de sănătate. Așa este, cu Tatiana Nagălisov, apropo, era printre primele persoane care mi-au scris: Maria, eu am făcut testul foarte bine. În general, mai puțin sau deloc nu am publicat date cu caracter personal în mediul online, chiar dacă aceste femei îmi scriau, am păstrat maxim posibil și păstrez în continuare confidențialitatea, pentru că este un element esențial atunci când vorbim despre sănătate și despre istoricul medical al unei femei. Este un, nu știu, un pilon atunci când prestezi servicii medicale, atunci când ești în domeniu, și atunci absolut toate femeile care ne-au scris, nimeni nu a văzut acele teste decât eu. A fost important pentru mine acest detaliu. Elena, te invit alături de mine. Vreau să o cunoașteți pe Elena. Elena, când mi-a scris, iată, este una dintre femeile care a trecut printre o leziune de precancer. Astăzi este bine, este din Hâncești, are doi copii minunați. Eu știu că ai emoții, îmi vine să te îmbrățișez. Are doi copii minunați acasă, dar atunci când i s-a depistat la pap test o problemuță, să zic așa, iertați-mi formularea, i-am zis calm, liniștit, etapă cu etapă, depășim totul. Așa a fost. Elena în primăvară s-a confruntat cu acest diagnostic de displazie de col uterin. Astăzi este cu pap test cu rezultat bun, cele 4 litere magice care zicea doamna Uliana. Elena, cum te-ai simțit atunci când ai văzut acest, nu știu, care a fost, hai să te întreb altfel, care a fost primul gând care ți-a trecut prin minte atunci când ai văzut rezultatul? Sau mare treabă nu ai înțeles din rezultatul pe care l-ai primit de la laborator? Bună ziua! Nu știu, să spun, mai când am văzut rezultatul, prima cei ce am făcut, am deschis Google-ul, da? Pentru care ginecologul mi-a spus, adică nu căuta nimic pe internet, nu cumva să găsești o informație incorrectă și adică să te ducă la o stare de, da? Emoțională, nu bună. Da. Pe de-o parte am fost întristată de rezultatul care l-am avut, dar pe de altă parte m-am bucurat pentru că am depistat la timp cei ce, da, să fie depistat peste o perioadă anumită de timp, adică nu au avut să fi fost bine. Mai bine adică să prevenim decât să tratăm, adică este mai ușor. Unde ai apelat ulterior? Iată, după ce ai văzut testul citologic. La ginecologul din raion, adică m-a îndreptat către centrul de referință în colposcopie, respectiv la doamna Uliana Tăbuică. Mi s-a făcut colposcopia, respectiv biopsia, doamna Uliana adică a văzut că este necesar. Peste două săptămâni am revenit la dumneiei. Mi s-a spus că este o leziune de gradul 1-2, dacă nu mă greșesc, și mi-a spus că o să fie nevoie să facem excizie. S-a reușit, respectiv am revenit iarăși peste două săptămâni după rezultat, adică s-a confirmat leziune de gradul 2, fără celule canceroase. Foarte bine. Astăzi, ce emoții te cuprind, ce trăiri? Pentru mine este o... Nu știu, o bucurie să împărtășesc cu femeile despre rezultatul meu. Da? Eu sunt fericită că am așa rezultat. Dar eu vin acum cu o provocare pentru sală. Vreau să ridicem mâna în sus cine a făcut testul citologic în scop profilactic. Așa, bravo, mă bucur tare mult. Asta înseamnă că suntem informate și asta înseamnă că deținem informații să le ducem mai departe, acasă. Vreau cineva dacă mă poate ajuta cu un microfon în sală? Mă poate ajuta cineva? Pentru că aș vrea Lili Lozan,
dacă nu te superi. Este, nu știu, cu Lili avem o relație frumoasă de mulți ani, cred, da? Suntem colege, deși la posturi de televiziune concurente, dar Lili, atunci când am declanșat această campanie, a fost cea care mi-a distribuit materialele fără nici măcar să o rog. Și atunci când vedeam pe Instagram că Lili distribuie, zic salut și el zice Maria, eu am grijă, eu știu. Și Lili, vreau să te întreb, de ce crezi important ca fiecare femeie să aibă grijă de sănătatea ei? Iată, prin ce este, nu știu, esențial acest aspect, inclusiv pentru tine, pentru tine ca femeie, dincolo de activitățile profesionale pe care le ai. Așa e. Bună ziua, în primul rând, și mă bucur că am reușit să ajung totuși la evenimentul tău. Ai dreptate, atunci când am văzut că ai inițiat această campanie, nu am așteptat să-mi zici sau colegial să mă rogi, pentru că eu cred cu tot sufletul că este tare important să previi anumite chestii, ori ținând cont de mediul în care activăm noi, spre exemplu, noi la prima oră realizăm de foarte multe ori interviuri cu medici și deja a devenit o practică. Venea medicul endocrinolog, eu peste două zile eram la, verificam ceea ce ținea glanda tiroidă. Și am descoperit mici probleme, micuțe, care în timp puteau să fie probleme mai mari. De PAP test eu îl fac de foarte mult timp, dar cu părere de rău, femeile din familia mea, mama mea, mătușa mea, prietenele mele care sunt fete deștepte, citesc, fac proceduri de tot felul, tot ce vrei, nu făcuse PAP testul. Și atunci, frumușel, de mână, mama, mătușa care trăiește la București de fiecare dată zicea că n-am un ginecolog de încredere, n-am timp, e scump. Avea o mulțime de scuze, de fapt era un soi de frică. Le-am adus la Chișinău, la medicul meu de ginecolog și le-am făcut la toate PAP testul, pentru că am avut și noi interviuri la prima oră cu doamne care au reușit să trateze, datorită acestui test au reușit să treacă peste niște provocări și atunci eu salut și îndemn, mai ales că acest test se face gratuit. Nu e nevoie să mergi în clinici private, să achiți o sumă. Eu la început aveam faza, eu mai am un soi de altfel de problemuță, eu deja prea des mă verific. În decembrie fac toate analizele, tot ce ține de asta și deja medicul îmi zicea, Lili, două ori pe an e foarte mult, în cazul tău nici și odată în an, cam e mult, dar ok pentru liniștea ta. De asta, când am văzut că a început această campanie, m-am bucurat, pentru că cu părere de rău, chiar dacă avem foarte multă informație accesibilă, chiar dacă putem să sunăm un medic, să întrebăm, femeile noastre se rușinează în continuare. Eu în familia mea am avut și două cazuri triste. Bunica mea a avut cancer de colon și s-a pierdut pentru că era rușine să meargă la medic. Soacră mea, locuind în Chișinău, femeie înțeleaptă, iarăși a lăsat până n-a mai putut și până nu s-a mai putut face nimic. Pentru că există în continuare, din cauza lipsei de informări, din cauza faptului că suntem pe locuri pudice și foarte rușinoase și ne rușinăm să vorbim chiar cu prietenile despre niște probleme ginecologice care pot deveni grave, cred că trebuie să trecem momentul ăsta, trebuie să fim suficient de informate și iarăși nu ne panicăm, pentru că, cum spuneai și tu, cum spunea și doamna doctor, sunt acest rezultat negativ nu trebuie să te sperie, ci doar trebuie să te pună în gardă și să înțelegi că ai făcut bine, că l-ai făcut, că ai depistat o problemă. Iar depistarea unei probleme, la început, deja e, cum zicea medicul meu de ginecolog, zice 50% înseamnă că deja s-a hotărât. Bine că știm ce și cum să lucrăm în continuare. Da. Așa că succes! Eu sper să ajungeți în mai multe localități din țară, cât mai multe femei să audă despre importanța acestui test. Iar noi, colegii din media, tu ziceai concurență, eu niciodată nu am simțit concurență, doar admirație pentru colegii mei. O să susținem această campanie pentru că pe parcurs am realizat mai multe interviuri, am văzut colegii mei de la o altă emisiune, au venit aici, așa că cu Doamne ajută, pentru că o femeie sănătoasă, eu m-am împlinită, o soție absolut bună și un cetățean de valoare. Absolut. Umării femeilor se țin multe, așa că succes. O masă caldă în fiecare. Așa e, cu siguranță. Așa este, o femeie sănătoasă înseamnă armonie și echilibru în familie, o masă caldă, absolut nevoie și necesar. Și o femeie când nu mai reușește să fie și să aibă grijă de cei dragi, pur și simplu și ea nu se simte bine și cei din familie nu se simt bine. Referitor, tu ziceai despre mai multe localități. De fiecare dată când mergeam la Cahul, la Ungheni,
Îndrochia, după fiecare eveniment în care noi postam live, că uite, suntem aici sau suntem dincolo, venea un val de mesaje, vrem la Don Dușeni, vrem la Bălți, vrem la Giurgiulești, apropo, chiar am râs, cineva mi-a scris că, Maria, când veniți la Giurgiulești? Zic, ei, Giurgiulești este departe, dar neapărat, vedem cum lucrurile se aranjează în timp, vedem cum ne reușește. Vreau să o salut cu mare drag aici alături de noi pe Elena Stadnic, dacă ne vede, să-i oferiți un microfon, vă rog. Elena este și ea participantă la maraton și la fel a binevoit să facă acest test citologic atunci când a auzit că este bine să-l facă. Și să știți că paradoxul este că de multe ori noi știm, noi cunoaștem, noi am auzit, noi știm cât este de important, dar noi nu găsim timp să ne ducem să facem testul citologic. Sau, de cealaltă parte, am mai avut și astfel de poziții, să zic astfel, Maria, nu merg să-l fac. De ce? Și dacă va găsi ceva medicul acolo? Adică există această frică, neargumentată, da? De a te adresa la medic, pentru că s-ar putea să se găsească ceva acolo. Și atunci te gândești, zic, stai un pic, ia-ți inima în dinți, fă ce ai de făcut, îți ia fix o jumătate de oră și foc la ghete. Ai un an înainte să știi că ești perfect sănătoasă, un an, doi, trei, deja în funcție de investigațiile pe care le faci. Elena, îți ofer cuvântul. De ce ai decis să faci testul citologic? Haide, spune. De ce am decis? În primul rând, eu sunt medic, da, de profesie, da. Și sunt medic urgentist. Am activat circa 6 ani de zile în urgențe medicale și, într-adevăr, cum au zis și colegii noștri Elena, medici... Elena, aici în față. Da, am colegii, cameraman. Da. Nu, da. Nu-ți fă griji. Da. Mersi tare mult. De exemplu, am văzut foarte multe femei în stadiu terminal, da? Dintre care și mama mea, care, cu părere, nu mai este la noi în viață și de asta și am încercat să fiu alături de această campanie prin a promova modul sănătos de viață. Deci, practic, să zicem că pentru mine și mama mea a fost prea târziu, da? Dar când vine o voce din interior, din sistemul medical și spune, uite, eu m-am confruntat cu această problemă, da? Familia mea s-a confruntat cu aceste probleme, da? Este foarte greu de acceptat. Este foarte greu de trecut prin aceste diagnoze, foarte greu de găsit persoane responsabile, persoane de încredere, că nu ești singur lângă acest lucru, da? Durerea ta contează pentru cineva, da? Și, deci, cred că asta a fost cea mai mare provocare a mea, să merg, să o fac și să fie un rezultat bun, da? Și cred că prevenția este cheia succesului în orice ramură a medicinii și în orice activitate, da? Pentru că dacă avem un mod de viață sănătos, promovăm un mod de viață, nu știu, sănătos din toate punctele de vedere, respectiv și sănătatea noastră va lua o altă valoare. De asta și eu îi mulțumesc Marie pentru că este o voce a femeilor, da? Atât publică cât și ca femeie însă și propriu la justa evaluare, ca să ajungă la acea femeie și să spună, uite, informează-te, citește, spune, dacă nu vrei, îți consiliez o altă persoană, poate care este mai aproape de tine, da? Poate cineva îi place de noi ca medici în halat alb, poate cineva nu îi place, îi place ca o simplă prietenă, da? De asta și zic, a fost foarte admirabil această campanie și cred că o să fac și eu mai departe acest lucru prin promovarea modului de viață, da? Și iarăși vă zic, un lucru trist care s-a întâmplat cu cineva sau o experiență negativă nu trebuie să fie un minus pentru a demara mai departe pentru voi a promova modul sănătos de viață, da? A spune, a deschide, a spune experiența noastră este cel mai greu, dar totuși ea merită auzită și spusă și expusă. Mulțumesc tare mult, Elena! Mulțumesc tare mult! Eu mulțumesc foarte mult. Ecaterina Zubkov era cu băiețelul, cred că băiețelul deja nu mai rezista și a ieșit. Elena, aș vrea un mesaj acum pentru toate femeile, pentru că noi facem inclusiv transmisiune online și au ocazia să audă pe platforma Zoom, pe platforma privesc.eu și pe alte canale de comunicare. Dacă în fața ta astăzi ai avea o femeie care încă n-a făcut testul citologic, ce i-ai zice? Aș îndemna-o să facă acest test.
pentru că, cum am mai spus, e mai ușor de prevenit decât de tratat. O femeie sănătoasă, adică o mamă, o femeie sănătoasă, este și, adică, și o familie fericită. Familie armonioasă. Mulțumesc foarte mult. Plăcere. Te invit să iei loc în sală. Așa este. Eu aș vrea acum să invit în fața dumneavoastră pe unul dintre pilonii, dacă pot să zic eu, screeningului cervical în Republica Moldova. Este vorba despre unitatea de coordonare a implementării screeningului cervical în țara noastră. Este vorba despre doamna Diana Văluță. Și să știți că, deși am vorbit mult despre unitate, despre centrul de referință în colposcopie, cele două doamne stau în frunte, în realitate sunt echipe mari în spate. Doamna Uleana are multe alte doamne în subordine, dacă pot să zic eu, nu-i subordine, îmi cer scuze, alături, ca specialiști. Da, și mă bucur foarte mult că în țara noastră, an de an, crește numărul specialiștilor care acordă timp, cunoștințe și profesionalism domeniului de screening cervical, pentru că pot eu vorbi foarte multe. Femeia se poate adresa la medicul de familie, dar dacă nu are cine mai departe să ducă această verigă, evident, nu are cum să reușească. Este un efort conjugat a tuturor pilonilor, societate, mass media, organizații private și de stat și sistemul medical însăși. Vă salut cu mare drag! Funcționează, mi se pare. Da? Apăsați, țineți apăsat, așa, cu forță. Este? Bună ziua! Așa. Spuneți-mi cum au fost cele 6 luni, foarte intensive pentru dumneavoastră, îndeoseb. Mulțumesc frumos, Marie, de ce e ca adevărat am acum emoții. Să vă spun, inima ne se zbate. De ce? De ce că inițial, când m-am pregătit pentru acest eveniment, evident că am avut fiecare din noi, am avut gânduri, ce să spunem, cum să ne comportăm, care sunt cuvinte cele mai importante care trebuie să le adresăm, ne-am pregătit ceva, ne-am schițat ceva. Acum simt că vreau să spun altceva, dar în același context. Din start mă gândeam să zic că este o zi fericită pentru mine, mă mândresc, este o zi foarte bună, deoarece este plină de evenimente frumoase și de mesaje pozitive. Dar acum am înțeles altceva, că vreau să vă zic că este o zi de mare responsabilitate pentru mine. Deoarece atâta efort a fost depus, echipa este deja așa de mare. Înțeleg că tot ce se întâmplă, se întâmplă doar datorită faptului că existăm împreună, începând cu Ministerul Sănătății în frunte. Și acum am o frumoasă ocazie să o salut încă și încă o dată pe doamna Tatiana Zătic, care este alături de noi și ne reprezintă Ministerul de ani de zile, de 10 ani de zile. Poate mai puțin cunoașteți că doamna Tatiana este o persoană care a mers prin minister de la pământ, așa cum s-ar spune, de la funcționar de rând până la ministrul sănătății și ne-a susținut acești ani. Este o persoană extrem de valoroasă pentru noi. La fel avem alături specialiști. Că un program de screening odată preluat trebuie susținut
financiar și a asigurat pentru fiecare femeie depistată cu patologie un tratament cel mai efectiv și de succes. Doar și atunci este scopul sau este rentabil de a face această investiție. Deci pentru mine este o zi de mare responsabilitate. Și este o zi când îmi fac plan de acțiuni pentru următorii ani, cum corect bogăția aceasta care o avem acum astăzi, prin consolidarea eforturilor și prin alăturarea dumneavoastră și prin, de fapt, vot de încredere care l-am primit astăzi din partea dumneavoastră, să-l ducem în continuare și adevărat să facem față provocărilor de astăzi. Mulțumesc frumos! Mulțumesc frumos! Doamna Diana, paralel cu activitățile de comunicare din acest an, s-a lucrat mult inclusiv la implementarea sau la pașii ce trebuie făcuți, realizați pentru registru, da, despre care se tot vorbește în ultimul timp. Vreau să le explicați tuturor care este treaba cu acest registru și prin ce este valoros registrul pentru sistemul medic, pentru societatea noastră, în beneficiul femeilor. Mulțumesc, Maria, este o întrebare mai specifică pentru mine, așa mai îngustă și mai profesionistă, dar de fapt este vorba de un sistem informațional care ne va permite să facem toate aceste acțiunile noastre foarte sistematice, bine organizate și monitorizate. De ce? Îmi place cum, de fapt, este o sintagmă implementată de către Maria. De ce? Deoarece aceste intervenții au sens, care noi le-am făcut astăzi, doar atunci când ele o să continue. Femeile trebuie să facă testul citologic nu odată în viața lor. Este o intervenție propusă sistemic pentru o perioadă de viață de la 25 până la 61 ani. Și fiecare 3 ani, odată la 3 ani, noi mai practicăm să spunem, fiecare din noi trebuie să meargă și să verifice starea de sănătate a colului uterin. Se primesc de 18 ori pe parcursul acestei perioade de viață. Este foarte important. Ca să nu scăpăm nicio femeie din vizorul nostru, este nevoie de o monitorizare sistemică. Până acum era destul de greu de a face. Totodată ne-am dat seama că suntem, de fapt, facilitați prin faptul că suntem o țară mică. Și populația care necesită screening-ul de colouterin este destul de mică în masштабul prezentului sau vieții cotidiene. Și având tehnologiile informaționale dezvoltate, și în general tehnologiile în sănătate au avansat foarte mult, având în platou implementarea sistemului informațional asistență medicală primară, am putea să facem un instrument, să dezvoltăm un instrument foarte util, care să-l punem la dispoziția medicilor și a femeilor noastre pentru a ține în vizor sistemic toate femeile pe perioada aceasta de vârstă, ca nicio femeie să nu fie scăpată, ca să nu devină intervenția aceasta ocazională sau cum s-a vorbit acum, ca să nu fie asta unica intervenție acum cât merge campania de informare, dar să devină sistematică. Și registrul screening ne va permite să ajutăm medicii de familie să-și facă planificarea femeilor la screening corect, dar mulți din voi astăzi au menționat că niciodată nu au fost invitați la screening, dar accesul la acest serviciu este foarte și foarte important. Și noi ne-am gândit că este un mecanism util în ajutorul sistemului de sănătate a medicilor să facă față, că noi chiar vrem să facem față, ca voi să fiți mulțumiți de serviciile noastre și totodată să ajutăm și vouă femeilor să primiți această informație sistematic. Cunoaștem cu toții exemplele acestea din alte țări, unde în Italia, în Marea Britanie, în Irlanda, femeile primesc scrisori de invitație la screening de colouterin. În Republica Moldova acest mecanism este mai puțin posibil de implementat, de ce? Că la noi este o migrație foarte înaltă a populației și nu întotdeauna noi stăm, locuim pe adresele legal înregistrate. Da? Respectiv, scrisoarea aceasta cam cu greu o să găsească destinătorul. Dar noi ne-am gândit că este alt mecanism mai modern, prin registrul screening, să trimitem notificări.
scrisori de invitație, la fel, dar utilizând alte instrumente mai moderne, cum ar fi SMS, apel telefonic, invitația prin e-mail sau alt resurs mai universal decât pur și simplu înscrierea într-o localitate, pe o adresă anumită. Și acum lucrăm la acest capitol, deoarece doar am pornit implementarea registrului screening și atunci când acest registru o să fie umplut cu date, atunci o să fie posibil de activat mecanismul de notificare și invitația femeilor prin SMS sau alte apeluri telefonice în Republica Moldova. De aceea avem foarte mari așteptări și foarte, de fapt, mari emoții vis-a-vis de registrul screening și sperăm că o să fie o experiență frumoasă care să putem să o împărtășim și cu alte țări din lume. Avem ambiții. Ne dorim foarte mult, să știți că nu în zadar v-am acordat această întrebare, pentru că cu adevărat deseori, da, se întreabă, sau îmi scriu în special femeile moldovence din diaspora, eu sunt în Italia și uite, mie mi-a venit scrisoare și iată că în Italia este foarte ușor să se monitorizeze. Și eu tot timpul le zic, aveți răbdare, în scurt timp, în Moldova va fi la fel. Evident că trebuie de muncit, este nevoie inclusiv de efort conjugat, dar cu siguranță sperăm să ne vedem astfel sau într-un format mult mai larg în care să servăm inclusiv acest lucru. Atunci când fiecare femeie va fi luată la evidența medicului de familie, se va cunoaște, va ști și va beneficia de respectarea acelui orar strict, da? Sau recomandat de adresare la medic pentru a face testul citologic. Eu aș vrea acum să mă adresez către sală. Dacă sunt întrebări din partea voastră, vă rog să ridicați mâna, vă ofer cuvântul sau mesaje pentru femeile, pentru noi care stăm în fața dumneavoastră sau pentru femeile care ne urmăresc inclusiv online. Dacă vreți să ne comunicați ceva, cu mare drag vă ofer cuvântul. Avem în sală microfoane. Ridicați mâna. Așa. Mai puține. Ok. Atunci, da, Irina. Irina Lincăuțan este corespondent la Bălți. A venit astăzi de la Bălți. Să știți că astăzi avem invitați de la Ungheni, de la Bălți, au reușit, de la Drochia, doamna Nicov. Sunt partenerii cu care am lucrat în cadrul acestei campanii și chiar le mulțumesc pentru faptul că au reușit astăzi să vină din regiune, tocmai la Chișinău. Îți ofer cuvântul. Mulțumesc, am zis să sparg tăcerea gheața. Și gheața. De fapt, prima dată când eu m-am ciocnit cu problema citologică, probabil a fost la mama mea, numai că nimeni nu i-a spus că asta este. Noi atunci am făcut în grabă tratament, de fapt la ea a fost extirparea tot ce înseamnă organe genitale la femei și de la 35 de ani ea a pierdut organele interne. Sistemul reproductiv. Am emoții când vorbesc despre asta, pentru că eu, copil fiind, am văzut acele chinuri ale ei. Mai grav a fost în 2014, când soția verișorului meu, o tânără de 25 de ani, a depistat, ea fiind lucrător medical în laborator, a depistat foarte tardiv că are cancer de col uterin și a plecat. A rămas un copil de 6 ani. Ori de câte ori văd subiectul legat de cancer de col uterin, cu mare drag realizez reportaje și anual în apropiere de Ziua Națională fac și emisiuni în care invit specialiști, invit femei care au trecut prin experiența de a trata precancerul. Am făcut și eu testul, l-am făcut contraplată pentru că nu era în perioada sau poate nu eram suficient de informată, dar știu că am avut emoții. Am avut emoții în momentul în care mă gândeam, am un disconfort, da, la nivel genital și oare de ce? Oare nu e un cancer? Și atunci când vizionezi și afli mai multe informații, te întreb, da, eu am doi copii, dar cine o să aibă grijă de ei dacă e ceva mai grav? Și am așteptat cu sufletul la gură acel test și, într-adevăr, acum urmăresc ca o dată la 2 ani să merg regulat. Mi se pare mult 3 ani, da? Și am întrebat specialiștii, de ce doar 3?
De ce să nu ne alarmăm mai devreme dacă vrem să fim sănătoși? Eu chiar îți mulțumesc și știi că ți-am scris și nu odată că vreau acest seminar și la Băț, vreau ca și femeile din toată țara să fie informate, să fie trase de mână. Din păcate la noi asta funcționează. Trebuie să ne batem, să ne certăm, să ne rugăm și la prieteni și la rude să aibă grijă de familia, de sănătatea sa. Și tare sper că această inițiativă să ajungă într-adevăr să ia o amploare mare, să ajungă la mintea fiecărei femei, că este important să se iubească, da? Să se îngrijească. Mulțumesc! Și noi mulțumim foarte mult! Doamna Diana, răspundeți la întrebare, de ce odată la 3 ani, de ce nu mai devreme? Pentru că frecvent și mie mi se acordă această întrebare. Vă mulțumesc pentru această întrebare, este una din cele mai dureroase și cele mai complicate de răspuns, deoarece răspunsul sună foarte dur. Este medicina bazată pe dovezi. Și este un test, când se face odată la 3 ani, este un test calitativ care poate să răspundă la întrebarea specific și exact. Atunci noi când facem testul acesta mai frecvent, riscăm să scăpăm unele schimbări minore în celulele colului uterin și să avem un test fals negativ. Să ne bucurăm că este bine, dar adevărat este prea puțin pentru a fi identificată schimbarea. De ce? De ce că suntem fericite? De fapt, vreau să vă felicit cu un fapt că noi avem un dar să ne naștem acum, aici, în acest timp a secolului 20-21, atunci când medicina a avansat într-atâta, ca să cunoască cum poate fi prevenită o maladie dramatică cum este cancerul de col uterin. Și cancerul de col uterin este unica adevărat maladie care în secolul 21 trebuie să dispară de pe glob pământesc, deoarece se cunoaște tot necesarul pentru a fi identificate într-o stare precanceroasă. Asta este cuvântul cheie. Nu mai există frica, nu ar trebui să existe frica, deoarece căutând, făcând acest test citologic, trebuie să dezbatem mitul, nu mai căutăm cancer în secolul 21, noi căutăm starea precanceroasă, care poate fi ușor îndepărtată. Și atunci când cu doamna Uliana foarte des ne pun această întrebare, femeile cu suflicul la gură sau cu frică mare vin la centru de referință în colposcopie, noi le întâlnim cu zâmbet și zicem că noi vă felicităm. Ea vine cu un test pozitiv, cu un test cu atipie, cu frică, cu multe diferite în capul ei, da, și deja și s-a luat rămas bun de la familie, dar noi o întâmpinăm cu zâmbet la față și ea se miră de ce vă bucurați, că eu am un test pozitiv, dar noi zicem că ați nimerit în vizorul nostru, că ați fost identificată cu o leziune care în secolul 21 înseamnă prevenție. Înseamnă că niciodată n-a să mai dezvoltați cancer de col uterin, că sunteți a noastră. Sunteți alături de programul de screening de col uterin, care odată la 3 ani face testul citologic. Și asta este o perioadă cea mai corectă și cea mai potrivită și din punct de vedere economic inclusiv, ca nouă sistemul de sănătate să ne ajungă resurse, să deservim toate femeile, deoarece această intervenția are sens doar atunci când acoperim la maximum populația feminină din acest grup de vârste. Nu este intervenție egoistică doar pentru o singură femeie. Este o activitate sistemică pentru toate femeile din Republica Moldova și pentru toate 950.000 femei de vârstă de la 25 până la 61 ani. Că asta este lotul femeilor noastre eligibile. Acest test trebuie să fie disponibil. De aceea, periodicitatea de 3 ani este o periodicitate bazată pe dovezi care ne permite cât mai bine să depistăm această maladie, această schimbare precanceroase care poate fi tratată cu succes. Așa că nu vă temeți și nu exagerați, dar totodată nici nu dispăreți. Veniți odată la 3 ani. Și aici aș vrea să o adaug pe doamna să suplimentez informația pe care ne-ați oferit-o. Un cancer de col uterin se dezvoltă în 10-15 ani, adică are nevoie de timp. Și atunci, efectuând testul citologic odată la 3 ani, în momentul în care este prezentă o leziune de precancer, se reușește depistarea la timp, intervenirea corectă, etapă cu etapă, cum se cuvine,
astfel încât, ulterior fiind sub supravegherea strictă a medicilor, se reușește a preveni cancerul de col uterin. Din păcate, atunci când vorbim deja de cancer de col uterin deja instalat, tratamentul sau propriu zis etapele de tratament țin exclusiv de Institutul Oncologic, deja cu toate serviciile incluse care sunt disponibile anume la această intervenție. La etapa de precancer se reușește cu adevărat să se ofere ajutor medical specializat în cadrul Institutului Mamei și Copilului. Nu? Nu? Mă corectați? Nu doar, am înțeles. Mulțumesc foarte mult de corecție. Acum, pe final, da, Victoria. Cu drag, te invit. Îți ofer cuvântul. Cu drag. Întrebarea. Eu sunt Victoria Dorga, reporterul pentru sănătatea postului public de televiziune Moldova 1. Am avut întrebarea asta, ce mai putem face? După seminarul pe care l-am avut noi pentru jurnaliști, vă spun eu ce am făcut. Am luat o grămadă de materiale care erau acolo și le-am dus acasă. Cui? Fetiții mele de 15 ani, care, apropo, este una din fetițele care pentru prima dată a fost în programul național de vaccinare contra HPV. I-am vorbit despre această problemă de sănătate și am întrebat-o dacă n-a vrea să facă o prezentare pentru colegii ei de la școală. Pentru că în momentul respectiv avea un proiect de genul și ea nu știa care este tema. Mamă, ce temă să-mi aleg eu? Și uite, a venit Maria cu seminarul, eu am venit la seminar și am găsit cumva în felul ăsta tema. Ea s-a pregătit și a luat materialele, inclusiv posterul care l-ați avut. Au stat foarte mult timp pe ușa liceului teoretic Măgdăcești, pentru că l-a pus acolo. Le-a vorbit colegilor. A fost o prezentare care a fost în fața elevilor de la 9 a 12-a. Impactul a fost unul foarte mare, știți de ce? Pentru că atât băieții cât și fetele au mers acasă și au întrebat mama, dar tu ai făcut testul ăsta? Și au mers și au făcut. De asta eu cred că este foarte important să mergem, dacă o să avem posibilitatea, să mergem și în școli, anume în clasele mari, și pentru băieți și pentru fete. Pentru că și unii și alții trebuie să știe despre asta. Mai avem o problemă. Nu toate fetele au fost vaccinate. În anul, am făcut eu un material, în anul primul an când s-a făcut vaccinarea, doar jumătate din fetele care intrau în program să fie vaccinate gratuit, n-au fost vaccinate, pentru că părinții au temeri, părinții au întrebări de genul, dar dacă o să rămân infertile, tot felul de chestii. De asta trebuie în continuare să... Vorbite. Nu cred că trebuie să ne oprim aici, o să continuăm să facem emisiuni, iată, adunări de genul în care să mergem în continuare să le vorbim despre cancerul de col uterin populației oamenilor, pentru că din câte mi-am dat eu seama acum, știi, cât am auzit cu toții, practic, fiecare dintre noi cunoaștem o persoană care, din păcate, a decedat din cauza acestei maladii. Am avut și eu în familie o persoană foarte tânără care a decedat, mămica, o fetiță de un anișor și una de 6, care putea fi salvată dacă se trata la timp. Și pentru că ne afectează fiecare și fiecare știm cum este asta, vă îndemn în continuare să muncim, uite, suntem o echipă suficient de mare în această direcție. Și vă mulțumesc foarte mult că m-ați inclus și pe mine în această echipă. Mersi, Maria! Mulțumesc frumos, Victoria! Da, domnule ministru, vă oferim cuvântul. Mulțumesc frumos, foarte scurt. Vorbesc acum în calitate de bărbat, de tată și de soț, bineînțeles. Și aș vrea să continui ceea ce antevorbitoarele mele au menționat și preiau ceea ce spunea colega de la Bălți. Din păcate, de foarte multe ori, femeile trebuie trase de mână sau de mânecă, da?
Și atunci, cine ar putea să le tragă de mânecă? Ar putea să le tragă de mânecă soții, tații, frații și poate că în viitoarele campanii de informare, de conștientizare, poate veți avea în vedere ca și grup țintă și bărbații, pentru că, așa cum spunea și colega Victoria, este foarte important și pentru noi. Eu plec de la această premisă. Premiză și de la acest eveniment mult mai bine informat și chiar mă duc acasă și să am o discuție și cu soția și cu fetița. Mulțumim foarte mult! Mulțumim frumos, domnule ministru! Invit acum în fața dumneavoastră. Da, doamnă Svetlana, spuneți-ne. Încetășor, da. N-am putut să nu-mi exprim și eu părerea despre acest maraton foarte important și vreau să-i mulțumesc din suflet Mariei, pentru că când m-a telefonat, eu am spus un lucru. Eu m-am visat ca să particip în așa gen de evenimente. Și sunt mândră că am fost selectați și totodată avem și o obligațiune, pentru că am avut un public foarte mare și un public care e dornic de a face o schimbare. La Drochia. Menționez, da. Dar totodată avem și partea care este distanța. Poate că nu este cea mai mare, dar undeva femeile din sectorul rural au mai puțin atenție și de asta este foarte binevenit când în raioane undeva vin specialiști de la Chișinău, pentru că ei sunt o sursă veridică care cuvântul nostru întărește cei ce mesajele transmise. Și asta ne face pe noi, local, ca să realizăm mai mult decât atât. Totodată, astăzi avem o realizare unde în majoritatea oficiilor medicilor de familie avem dotate și cabinetele, avem și specialiști, dar din cauza migrației mai rămâne momentul pregătirii continue a specialiștilor prelevatori și ceea ce a spus doamna Tăbuică, poate că ar fi binevenit chiar ai noștri specialiști să mergem în niște examinări profilactice cât mai aproape de oameni. Da, cât mai aproape, pentru că câteodată și acele femei poate că cer o asistență mai de calitate și să mai oferim și la persoanele, așa spus, cei de la sate care sunt mai distanțiați. Ați văzut că la evenimentul nostru am avut și aripa tânără, cum ați spus dumneavoastră că ați mers la școală. Noi avem echipa de voluntari care s-au implicat foarte activ în cadrul acestui eveniment și au mers și în rândul tinerilor și au vorbit despre vaccinare și continuă astăzi. Și suntem în program cu un ciclu ca să participăm la adunările de părinți în instituțiile de învățământ, să venim iarăși repetat cu importanța vaccinării, a screeningului primar a cancerului de col uterin și totodată și screeningul de col pentru femei. Mulțumim mult Ministerului Sănătății care de-a lungul timpului ne-ați oferit suportul pentru a participa în elaborarea standardelor și pentru perfecționarea care ni s-a oferit și pentru toți, haideți să încurajăm femeile pentru a face testul citologic. Mulțumesc. Mulțumim frumos! Să știți că înainte de a o invita pe doamna Plugaru alături de noi, vreau să menționez un lucru. Atunci când am fost la Cahul, doamna Berzan n-o să mă lase să mint, echipa care ne-a ajutat local să organizăm evenimentul ne-a zis astfel: sunteți prima echipă medicală de specialiști de la Chișinău venită la Cahul în ultimii 5 ani, așa este Eugenia. Și zic, Doamne, chiar este nevoie de noi, este nevoie de ajuns cât mai aproape de oamenii simpli și atunci ne bucurăm că prin intermediul partenerilor
am reușit să răspundem necesităților oamenilor de pe întreg teritoriul Republicii Moldova, care sunt prioritățile pentru următoarea perioadă, pentru următorul an care vine, de ce nu. O invit alături de noi pe doamna Natalia Plugaru, este reprezentantă adjunct a UNFPA Moldova. Doamna Plugaru, la ce muncim? Ce credeți că trebuie să atingem? Ce mai putem face astfel încât cu adevărat să devenim o țară liberă de cancer de col uterin? Mulțumesc foarte mult! Acum se aude? Da, este bine. În primul rând vreau să zic că această discuție caldă mi-a dus și mie destul de multe emoții și vreau să mulțumesc foarte mult și doamnelor care au povestit istoriile personale, au povestit istoriile din familiile lor, pentru că este un mesaj puternic pentru toate femeile din Republica Moldova. Deci vă mulțumim că le spuneți și vă îndemnăm să le spuneți mai departe, pentru că istoriile personale contează foarte mult. Ele deschid inimi, ele deschid suflete și ele cumva îndeamnă la acțiune. De aceea sper foarte mult ca cât mai multe femei care ne-au urmărit sau ne urmăresc să decidă și să meargă în zilele următoare să facă testul, dacă încă nu l-au făcut în ultima perioadă. Ce vreau să zic ca și poate concluzie, da? Sau ce urmează, pentru că m-ați întrebat. În primul rând, noi ca agenție ONU, ca Fondul ONU pentru Populație, noi vom rămâne și în continuare alături de fetele și femeile din Republica Moldova, ca ele să aibă dreptul la sănătate sexuală și reproductivă, ca ele să prevină cancerul de col uterin, ca să aibă o viață și o sănătate reproductivă așa cum își doresc. Ce vreau să zic este că noi vom continua să investim și în sistemul de sănătate, pentru că chiar dacă s-au făcut investiții majore, deseori se zice că e ușor să faci o schimbare, e mai greu să o menții. Absolut. Și cred că provocarea care acum stă în fața tuturor este cum menținem acele rezultate sau acele investiții care s-au făcut până acum. Și noi vom continua să îmbunătățim și să procurăm și echipament modern, urmează să fie procurate și colposcoape, echipament necesar pe care îl vom transmite și în regiuni, în raioane, ca să fie cât mai aproape de femei, nu doar la Chișinău. Vom continua să investim și în capacitatea sectorului medical, a medicilor, să aducem cele mai bune practici și ghiduri internaționale aici în țară, dar este important să continuăm să informăm populația. De aceea visez sau sperăm noi să conceptualizăm o caravană prin toată Republica Moldova, pentru că am simțit că asta este o necesitate, să ajungem la femeile din zonele rurale, acele care au cel mai puțin acces și la informație, și la servicii, să ajungem nu doar cu informația, dar și chiar cu testul citologic în zonele rurale. Și vreau să mulțumesc pe această cale tuturor reprezentanților mass media că sunteți alături, că transmiteți mai departe mesajul și să îndemn ca să discutați mai departe și să chemați femeile să facă acest test. Și nu în ultimul rând fac și un apel iarăși către partenerii noștri, sperăm să avem mai departe alături și Guvernul României în această campanie și în acest proiect, dar și un apel către sectorul privat. Toți cei care își doresc să aducă un impact ca parte a responsabilității sociale, care vor să fie alături de femeile și fetele din Republica Moldova, să facem împreună acest efort conjugat ca să ajungem la fiecare femeie din Republica Moldova să rămână sănătoasă și să se bucure de viață, să se bucure de o viață sănătoasă, pentru că, într-adevăr, este o formă de cancer care poate fi prevenită prin acest test citologic și sperăm foarte mult să depășim și această barieră de frică, să, cu cât mai mult o să discutăm și o să scoatem în discuție aceste subiecte, eu sper să putem depăși subiectul acesta de frică, de rezultat și să fim mai deschise, mai optimiste să mergem să facem acest test. Deci rămânem în continuare împreună și mă bucur că s-a creat această comunitate
de susținători, care sperăm să o menținem în tonalitate și în tonus ca să informăm mai departe. Mulțumesc foarte mult. Să dea Dumnezeu. Mulțumesc tare mult. Mulțumesc frumos. Eu, să știți că am avut foarte... Pe câte lucruri frumoase și cât de public sunt ca și persoană, pe lângă meseria de medic, care deja o am zi de zi la Spitalul Clinic Republican, pe atât de mari emoții am atunci când lucrez și muncesc la ceva tare personal. Nu știu cum să vă zic. Testul citologic a fost cel care mi-a schimbat viața și după un eveniment nu prea plăcut în familie legată de sănătatea fiului meu, la un interval de 2 ani vine această veste, mi-a fugit pământul de sub picioare propriu-zis și doar având alături parteneri de încredere, am reușit și am depășit această situație și eu, ca Toma Necredinciosu, ca și multe alte femei din Republica Moldova, atunci când am avut acest rezultat nu bun, am zis că neapărat merg să văd, evident, unde te gândești, unde poți merge în afara de Republica Moldova, peste hotare. Și atunci, după primul rezultat pap test, cu toate rezultatele de rigoare, colposcopie și restul, le-am împachetat așa frumos într-un dosar și am mers în Italia. Prin intermediul unei colegi, am mers la un profesor în Italia, în Parma, și am cerut o consultație medicală, a doua opinie medicală. Există inclusiv în sistemul medical această formulare și o susțin totalmente. Și el mi-a zis, fată dragă, doar că foarte diplomat, intervenția chirurgicală este soluția. Și eu tot zic, dar nu există vreun medicament, ceva altceva ca să pot evita, mi-a subliniat cuvântul excizie de două ori. De ce? Pentru că asta este soluția și nu căuta pastile minune. Există medicina bazată pe dovezi. S-a demonstrat, se reușește, se depășește. Și atunci eu zic, pot să rămân la dumneavoastră să fac intervenția chirurgicală? El mi-a zis, voi în Republica Moldova aveți specialiști bine pregătiți care pot să facă acest lucru. Și cu adevărat, în țara noastră, experții în screening cervical au studii în Marea Britanie, nu o să mă lăsați să mint, au cursuri de pregătire în Italia, merg specialiștii noștri frecvent în afara țării, inclusiv în ultimul timp la Cluj, la Iași, în care se face schimb de experiență. Și tot ce se aplică pe acest component aici în Republica Moldova, să știți că este totul făcut în rigoare, da, cu recomandările medicinei mondiale, medicinei performanță. Vă mulțumesc tare mult! Mulțumim tare, tare mult pentru tot, pentru susținere, pentru implicare, pentru această oportunitate, pentru că pentru mine a fost o oportunitate în care, alături de Tatiana, alături de echipa UNFPA Moldova, am avut contra cronometru să găsim cea mai de succes modalitate de a ajunge către cât mai multe femei cu mesajele pe care le-au auzit inclusiv femeile astăzi. Da, doamna Văluță. Este. Dacă este aprins acolo, nu? Apăsați puternic atunci. Așa. Nu? Ia, vedeți, doamna Natalia, probabil bateria. Mulțumesc, Maria, eu aș vrea să vin și eu cu mari mulțumiri pentru campania efectuată de către echipa dumneavoastră, susținută de partenerii noștri, că nu ar fi posibil, dacă nu aveți fi alături de noi, Fondul 1 pentru Populație, Ambasada României și mulți alții. Și mi-am dat seama un lucru, anul acesta, anul 2022, este unul istoric. De ce? Că de 10 ani de zile, de când facem campania de informare despre screening de colouterin, se limita doar la o săptămână din ianuarie, Ziua Mondială de Combatere a Cancerului, și unele intervenții ocazionale foarte puține pe parcursul anului, da? Și cum spune Maria, n-a să-mi dați voie să mint. Anul acesta este primul an când tot anul se vorbește despre screening de colouterin. Vă mulțumesc enorm, inclusiv și echipei mass-media din țară, deoarece doar împreună, schimbarea se face lent, dar doar împreună, într-o echipă foarte mare și durabilitatea proceselor este doar așa posibil de menținut. Vă mulțumesc și vă închin pentru munca dumneavoastră. În numele Ministerului Sănătății, în numele doamnei Tatiana Zatâc, în numele Fondului 1 pentru Populație Moldova, în numele
României prin intermediul agenției ROED și sincere mulțumiri către domnul Marius Ciprian Tot, ministru plenipotențiar în cadrul Ambasadei României în Republica Moldova, în numele Unității de Coordonare a Implementării Screeningului de Coluterin, în numele Centrului Național de Referință în Colposcopie, știu că sunt multe, în numele Agenției Naționale de Sănătate Publică de aici, din țara noastră, vă aducem mulțumiri pentru faptul că ne susțineți, că ne urmăriți, că ne sunteți alături, că ne, nu știu, ascultați și ne urmați exemplul. Totodată aduc sincere mulțumiri tuturor celor care au reușit să fie online până la final, alături de noi. Succese mare în tot ce faceți și sperăm foarte mult la noi revedere în formate mult mai mari, în care fiecare femeie cu adevărat în Republica Moldova să facă testul citologic și rând pe rând, om cu om, de la femeie la femeie, să ne asigurăm că în câțiva ani vom reuși cu adevărat să nu existe noțiunea de cancer cervical în rândul femeilor noastre. Toate bune!